Salut! Bine ai venit la Magic and Tech! Astăzi te învăț cum să faci bani pe internet. Probabil este cea mai bună metodă pe care am folosit-o. Este foarte rapidă, excelentă dacă vrei bani pe termen scurt. Linkul către site o să vi-l las în descriere. După ce ați intrat, veți ajunge aici. Desigur, o să începeți prin a vă face un cont. Pentru a vă face cont, dați click pe butonul acesta albastru. Iar apoi completați corect aici cu nume, e-mail, încă o dată e-mail, parolă, iar parolă, bărbat sau femeie și apoi la country dați pe România. Completați aici cu acest cod, apoi puteți lăsa sau nu abonarea la newsletter, iar apoi dați Submit. După ce ați apăsat pe acest buton verde, va trebui să vă activați contul intrând pe e-mail, pe adresa pe care ați dat-o aici. Și după cum am spus, trebuie să dați click pe un link, după care contul vă este activat. Haideți să ne logăm acum. Ne logăm cu username-ul și cu parola sau cu e-mail-ul și parola aici. Eu aleg username-ul pentru că este mai scurt. Ne-am logat și am ajuns la interfața principală. Să vă spun despre ce este vorba în acest site. Pentru a face bani va trebui doar să dai like-uri pe Facebook, share pe Facebook, să dați follow pe Facebook, +1 pe Google, le aveți aici pe toate. Pardon. Aici la Earn Coins. Și încă un lucru destul de important, dacă nu prea știți engleză, aveți în dreapta jos un buton de pe care puteți selecta foarte ușor limba română. Și acum tot site-ul este tradus în română și vă este la îndemână. După cum observați, am reușit să strâng într-o zi și jumătate $2,33. Banii puteți scoate la $2, dar eu nu m-am grăbit încă să-i scot pentru că trebuie să am 10 zile vechime pe acest site, iar eu nu am. Am doar una și ceva, după cum v-am spus. Haideți să vă arăt puțin cum funcționează acest site și cum puteți face banii, desigur. Intrăm la Facebook Likes, le luăm în ordine. E cel mai bine. Și aici avem like, fan page, website și foto. Din nou, o luăm în ordine. Like, fan page. Va apărea aici o căsuță sau mai multe. La început o să apară mai multe, eu am dat click pe multe dintre ele și acum mi-au rămas mai puține. Așa, deci dați click pe ea, apoi dați îmi place, simplu. Iar apoi închideți pagina. Succes! Un credit ți-a fost adăugat. După cum observați, acum am 2 credite. Like, website nu sunt. Foto este una și îmi dă 4 credite. Simplu, din nou. Îmi place. Apoi închidem. Mi-au fost adăugate 4 credite. Am 6 acum. Puteți continua. Aici pe jos, prin partea de jos, sunt toate site-urile. Mai este Twitter, pe care va trebui să dați follow. Așa, de să mă loghez. În fine, ați înțeles ideea? Ca să schimbați creditele în bani, dați click o dată pe acest săculeț și apoi dați conversie credite, dacă sunteți pe limba română. Iar aici transformi câte credite ai în câți bani vei primi. Spre exemplu, suma minimă de credite pe care trebuie să o ai pentru a putea converti este de 100. Spre exemplu, dacă ai 300 de credite,
vei primi 0,3 dolari. Dacă ai 1000, $1. Ai 2000, $2. Și tot așa. Sper că ați înțeles. Banii se pot retrage de aici, când ați acumulat suma de $2. Eu am acumulat-o, dar nu pot, deoarece, după cum v-am spus, trebuie să am vechime de 10 zile pe acest site. Cam asta este despre acest site. Dacă vă faceți dacă vă faceți cont de pe linkul furnizat de mine, veți primi la început 100 de coinsuri și 0,20 de dolari. Iar după ce vă învățați puțin cu site-ul și ați dat câteva click-uri, îmi puteți da un mail la o adresă pe care vă voi lăsa în descriere și eu vă voi mai da încă 0,20 dolari bonus din partea mea. Mulțumesc de vizionare, like, share pe Facebook, pe Twitter. Ciao! Spor la bani!